și-a uitat și pe aia Maria. Să bagă tot ăla. Mănânce el tot. Mănânce el tot. Yeah! Așa. Dă-mă că i-au luat-o cioara aia. Vaca aia de cioară. Trebuie să dai întâi lui aia să sate ca să o lasă și pe asta să mănânce. Mă, așa fată, tira. Hai, ia-o tu repede. Au! Ciorile ca ciorile peste tot. Ia ele. Porumbelul ăsta e frumos. E altfel. Veverituca! Veverituca! Îți mai căutăm și... A, uite că mai venit una. Da. Auci. Ia de aici, de aici. Dă-l și... Ăla e pentru veveriță, că ea mănâncă numai de astea, da. Hei, în partea aia. Vezi că îi le ia cioara aia. Așa, mămiu, și eu, mămioturi, iute de chirici. Ăștia sunt sătui, i-au lăsat pe aici. Sau sunt chiori. Hai că mai dăm și în altă parte, că... Ciorile! Uite-mă că tot aia a luat, nu mai, gata, nu-i mai dăm, că aia e moacă. Aia e moacă. Așa, știi ceva? De din așa.